Oh, ce-i aici? Ce-i aici? Ia spuneți-vă, rugați, ce-i aici? Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Ia, ce avem? O bășcuță! Ia! Ia! Ce avem noi aici? Un peștiuc! O bășcuță! Da! E testoasă asta, da! Ia! Ia! Ce avem noi aici? E un hipo! Și aici o bășcuț, nu e bășcuț, e o țușcă! E o țușcă aici, da! Și țușca ce face? Stă pe lac! Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Un peștiuc! Un peștiuc! Iar aici e un răcușor! Da! Ce avem noi aici? Ce avem aici? Un elefanțel! Da! Ia să vedem! Ia! Ce mai avem aici? O libelulă! Și libelula ce face? Zboară pe nuveli! Ia! Ce mai avem aici? Ia! Să ne mai uităm o dată. Mai citim o dată cartea? Ia! Ia, uite ce aici! Ce aici? Ia, uite! Dă-i tu acum să ne uităm noi împreună. Ia! Ia! Ia zici, cum face broscuța? Cum face bășcuț? Cum face broscuța? Wac, wac. Wac, wac, wac! Ia! Wac, wac, wac! Diri, diri, dac! Waca, waca, diri, diri, dac! Wac, wac! Diri, diri, dac! Waca, waca, diri, diri, dac! Da! Mai departe. Da! Mai departe, ia! Ce avem noi aici? O bășcuță testoasă! Ce mai avem noi aici? Un peștiuc atât de mic, da! Hai, citește tu acum. Uite-te tu pe carticica. Ce face elefanțelul? Ce face elefanțelul? Ce face elefanțelul? Hai să cântăm. Un elefant.